dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. O să vorbim astăzi despre secta japoneză Aum Shinrikyo sau secta Aum. Sunt sigur că unii dintre voi ați auzit de ea. Această sectă a fost fondată în 1987 cu Asahara și membrii ei au fost cei care au înfăptuit atacul din 1995 de la metrou din Tokyo, atacul cu gaz sarin în care au murit foarte mulți oameni. Trebuie să las aici un disclaimer. Acest video poate conține mesaje sau imagini care vă pot afecta emoțional, așa că vă rog să-l urmăriți în intimitate. În 2018, liderul sectei, Asahara, și alți 6 membri ai acesteia au fost executați, condamnați și executați în Japonia pentru atacurile din Tokyo cu gaz sarin, de la metroul din Tokyo. Însă se pare că ei ar fi fost în spatele și altor atacuri cu gaz sarin, nu au fost singurele. Vorba despre un gaz extrem de toxic care poate omorî pe cei din jur în doar câteva clipe. După executarea acestor persoane, alte 6 persoane, membre ale acestei secte, au fost executate în Japonia, tot pe fondul acuzațiilor că ar fi participat la atacul respectiv cu gaz sarin. Secta Aum, din păcate, nu a fost desființată, continuă să aibă adepți și se pare că în 2019 un bărbat care făcea parte din secta Aum a intrat cu mașina în viteză într-o mulțime de oameni și a rănit numai puțin de 19 persoane. Despre un atac care a avut loc tot în Tokyo, pe o stradă numită Takeshita, ziua de anul nou a anului 2019. În 2007, secta Aum s-a împărțit în două organizații diferite, una numită Alep și una numită Hikari Noa. Și ambele organizații au fost declarate drept organizații teroriste. Au fost declarate organizații teroriste nu doar de către autoritățile din Japonia, ci și de țări din Europa, din Rusia, Canada, autoritățile din Canada și așa mai departe. În 2022, secta Aum a fost declarată ca fiind organizație teroristă de către autoritățile americane. Însă, după această dată, americanii au considerat că secta este în mare parte defunctă, însă acest lucru nu este chiar adevărat, deoarece încă mai are urmăritori, adepți. Este considerată o religie periculoasă de multe țări din lume, deoarece are diferite convingeri cu privire la sfârșitul lumii și susține că este normal și bine să îți ucizi semenii în anumite condiții. Această sectă a preluat idei din mai multe religii, din budism, din hinduism, dar și din budismul indian și venerează ca principală zeitate pe Shiva din hinduism. A luat o mulțime de idei și din creștinism. Membrii săi practică yoga, dar în același timp cred și în prezicele lui Nostradamus. În 1992, fondatorul acestei secte, acestui cult, Chizuo Matsumoto, și-a schimbat numele în Shoko Asahara și a publicat o carte în care el susținea că este Iisus Hristos. A declarat că este singurul maestru iluminat din Japonia și s-a autointitulat Mielul lui Dumnezeu. În carte el susținea că poate prelua păcatele lumii și că poate transfera energie spirituală către susținătorii săi, preluându-le în același timp păcatele. Pe parte, această sectă, deși fondatorul ei se inspirase din creștinism, are însă la bază foarte multe credințe budiste. Fondatorul sectei susținea că foarte curând omenirea se va confrunta cu o apocalipsă nucleară, unei conspirații mondiale conduse de evrei și de francmasoni. Practic, acest bărbat susținea că în 2006 sau în 2007 Statele Unite ar urma să atace Japonia cu bomba nucleară. Acest incident ar fi urmat să înceapă un al 3-lea război mondial, iar în cele din urmă toate aceste conflicte ar fi culminat cu un Armagedon nuclear. Întreaga omenire ar fi murit în urma acestui conflict nuclear,
singurii supraviețuitori fiind cei care se alăturau cultului Aum. Aceste secte ținea tot felul de predici în care susținea că Statele Unite sunt de fapt bestia din Apocalipsa Sfântului Ioan. Statele Unite ar urma să înceapă cel de-al treilea război mondial. Aceste secte practic susținea că atunci când ucizi pe cineva, îl împiedici să acumuleze mai multe păcate și practic îl salvezi. Deci era o gândire absolut distorsionată. Aceste secte susțineau că urmează adevărul suprem Aum, cuvântul Aum fiind din sanscrită și însemnând univers, adevărul suprem practic al universului. Această mișcare a fost fondată în 1987 în garsoniera fondatorului. El practic a înființat o clasă de yoga inițial, dar a început să își predice învățăturile și să adune din ce în ce mai mulți adepți. A fost declarată organizație religioasă în 1989 în Japonia și ulterior a început să strângă tot mai mulți adepți, în special din universitățile japoneze. Se considera că este o religie a elitelor. Nu era o sectă violentă, pur și simplu fondatorul era obsedat de profețiile biblice și membrii sectei foloseau anime sau manga pentru a-și răspândi ideile. Deci, practic, părea ceva absolut inocent inițial. Din urmă, însă, lucrurile au început să degenereze și chiar să scape de sub control. Membrii sectei considerau că treceau prin diverse programe de pregătire, despre care ei considerau că îi vor purifica, despre un plan de salvare al Aum care putea chiar să vindece bolile fizice, îmbunătățească inteligența, cel puțin așa susțineau membrii sectei. Ce aveau de făcut erau să citească diverse sutre, acele rugăciuni din budism și hinduism. Urmeze diferite ritualuri de inițiere. Însă, ulterior, aceste ritualuri de inițiere au început să scape de sub control, deoarece membrii sectei au început să primească droguri halucinogene, inclusiv LSD. Mulți dintre membrii sectei au început să se supună unor practici ascetice foarte drastice, inclusiv să se atârne de tavan cu capul în jos sau să urmeze terapie cu electroșocuri. Secta Aum a început inclusiv să recruteze persoane din armata japoneză, persoane din poliția japoneză și persoane din birocrația țării respective. Însă în februarie 1989 se pare că un membru al acestei secte a fost ucis deoarece încerca să părăsească grupul. Ulterior s-a aflat că unii dintre membrii sectei fuseseră sechestrați, iar alții fuseseră forțați să ofere bani către liderii acestei secte. În 1989, Tsutsumi Sakamoto, un avocat japonez care era împotriva acestui cult și care îi amenințase că îi va da în judecată, a negociat cu ei practic să nu-i dea în judecată, însă negocierile au eșuat. Iar el a oferit un interviu unei televiziuni din Japonia, în care dezvăluia cam tot ce se întâmpla în secta respectivă. Japoneză, din păcate, nu și-a protejat sursele, chiar a dezvăluit interviul intenționat către secta Aum, înainte să-l publice la televizor, astfel că, în cele din urmă, avocatul respectiv și soția și copiii lui au dispărut. Deci, practic, cel care a dezvăluit pentru prima dată ce se întâmpla în cadrul sectei respective a suferit repercusiuni drastice. După atacul din 1995, atacul cu gaz sarin din metroul din Tokyo, polițiștii din Japonia au descoperit că membrii familiei și bărbatul respectiv fuseseră omorâți de secta Aum și corpurile lor fuseseră aruncate în diverse locuri din jurul locuinței. Membrii sectei Aum făceau tot felul de escrocherii financiare pentru a avea suficienți bani pentru a-și întreține cultul. Se pare că îi primeau pe mulți bolnavi în spitalele lor private, iar ulterior îi obligau să plătească facturi exorbitante. Secta respectivă a început să dezvolte o listă pe care erau trecuți persoanele indezirabile, și care ar fi trebuit asasinate. Dat un japonez din afara cultului care crea reviste cu benzi desenate, a satirizat, a râs de secta Aum, iar aceștia l-au trecut, bineînțeles, pe lista neagră
și chiar au încercat să-l asasineze, însă nu au reușit din fericire. În 1991, secta Aum se pare că a creat un manual de construire a unei bombe. În iulie 1993, se pare că membrii sectei Aum au aruncat asupra locuitorilor din Tokyo, dintr-un turn unde se afla un rezervor cu apă contaminată cu bacilul care cauzează antrax. Din fericire, în oraș nu s-a produs nicio epidemie de antrax, planurile lor au eșuat. Au existat nenumărate plângeri cu privire la existența unui miros urât, însă, din fericire, nimeni nu s-a îmbolnăvit de antrax. În anului 1993, însă, secta Aum a început să fabrice gaz sarin în anumite laboratoare clandestine pe care le avea și ulterior a fabricat și un gaz și mai periculos decât acesta, numit VX. Au testat gazul sarin pe oi în Australia, într-o zonă îndepărtată, într-o fermă îndepărtată și au omorât foarte rapid numai puțin de 29 de oi. Gazul sarin cât și celălalt gaz VX au fost folosite de membrii sectei Aum în nenumărate asasinate și încercări de asasinat între anii 1994 și 1995. În 1994, mai mulți membri ai sectei Aum au folosit un frigider modificat pentru a elibera un nor de gaz toxic cu gaz sarin în centrul orașului Nagamoto. Acest atac a fost ucise 8 persoane și au fost rănite numai puțin de 500 de persoane, iar acest atac cu gaz sarin era îndreptat asupra judecătorilor care analizau supervizau un proces cu secta Aum. Japoneză nu a reușit să-i descopere pe autorii faptei la acel moment, însă în 1995, în urma atacului cu gaz sarin din metroul din Tokyo, au descoperit că secta Aum se afla în spatele acestui atac. În 1994, membrii sectei Aum au dat o spargere la sediul fabricii Mitsubishi din Hiroshima, încercând să fure tot felul de documente și tehnologii din cadrul fabricii. În 1994, membrii sectei Aum au reușit să sintetizeze în jur de 200 de miligrame din gazul VX, pe care l-au folosit pentru a ucide numai puțin de 3 persoane. Sectei Aum au atacat mai multe persoane pe care le suspectau ca fiind spioni sau care erau pe lista neagră a asasinatelor. Au atacat cu seringi cu acest gaz VX pe multe dintre ele, lăsându-le într-o stare absolut jalnică. Foarte mulți nu s-au mai recuperat, nu au murit, dar au avut probleme pe viață. Gaze toxice atacau sistemul nervos al persoanei atacate și provocau leziuni care erau irreversibile. Se bine însă de gazul sarin care a fost folosit pentru a ucide oameni în masă. Acest gaz VX era destinat anumitor ținte, nu era destinat asasinatelor în masă. În 1995, câțiva membri ai sectei Aum l-au răpit pe fratele unui fost membru al sectei care reușise să fugă, un bărbat în vârstă de 69 de ani. În cele din urmă, ei l-au dus pe un deal din apropierea orașului Tokyo și l-au ucis. Pare că i-ar fi pus corpul într-un dispozitiv cu microunde, unde l-au incinerat în cele din urmă, iar rămășițele cadavrului său au fost răspândite pe un lac din apropiere, deci ceva absolut oribil. Însă ca bărbatul respectiv să dispară, el a lăsat un bilet în care spunea că dacă va dispărea, înseamnă că a fost răpit de secta Aum.